Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragi mei, astăzi facem etalarea lunii septembrie, wow, încep să cadă cărțile, e agitație pe la voi prin viața voastră, ce se întâmplă? Etalare generală pentru luna septembrie, să vedem cum se arată această lună. Nu voi specifica dacă vorbim despre iubire sau orice alt lucru în concret, nu, vom lăsa cărțile să ne spună ce au de spus la un nivel general. Voi alegeți mesajele și așezați-le acolo în aria unde rezonați cu ele. Da? Bun. Vă recomand în același timp să vedeți și videoul unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Și bineînțeles că este valabilă pentru toți cei care au soare, luna, ascendent sau Venus în Gemeni, da? Hai să vedem. Începem cu 3 mesaje de la acest minunat oracol, care să fie, hai să zicem așa, specifice pentru luna septembrie. Ce trebuie să auziți de la cărțile mele minunate de tarot? Pentru luna septembrie avem unul care a vrut să cadă. Abundență pentru voi, interesant, frumos mesaj. Abundența nu se referă doar la partea financiară, vom vedea dacă vrea să se axeze acest mesaj doar pe partea financiară. Avem, ce mai avem? Independență, wow, abundență și independență, măi, și false aparențe, măi, ce faci tu aici? Dai de înțeles că ești mai mult decât poți duce, cum ar veni. Atenție la imaginea pe care tu vrei să o lași, pentru că nu știu dacă te ajută, îmi vine să zic, nu neapărat că nu ți este benefică, ci e vorba că nu cred că te ajută să încerci să arăți că tu ești o persoană pe picioarele tale și nu neapărat mă refer la independență din punct de vedere financiar. Repet, abundență și independență nu se referă doar sunt liber să fac ce vreau pentru că am bani și nu depind de nimeni. Nu doar despre asta e vorba, poate fi și asta. Dar aici nu vorbim despre asta, pentru că imaginea falsă pe care tu o lași este că tu, ție nu-ți lipsește nimic, n-ai nevoie de nimic, nu ai nevoie de nimeni în viața ta, tu ești foarte bine așa singur sau ești foarte bine așa cum ești tu în momentul de față al vieții tale. Dar este doar o mască pe care o porți, o mască socială îmi vine să spun. Da. Vom vedea ce vor să spună cărțile de tarot și să vedem cum se leagă aceste mesaje de ce ne spun cărțile de tarot. Flexibilitate avem la capătul cărților pentru tine. Probabil că aici este vorba despre a fi, tu ești oricum un semn, hai să spunem așa, adaptabil, da? Ca geamăn, ești un semn de aer. Ideea este că acum depinde de fiecare dintre voi, dragii mei. Dacă voi trăiți pe lumea asta doar să arătați ceea ce lumea vrea să vadă sau să arătați o imagine care nu vă reprezintă, vi se spune să încercați să acceptați și faptul că nu ești ok tot timpul cu situația asta care vrei tu să o arăți, cu imaginea pe care tu vrei să o arăți. Nu ești tot timpul mulțumit, să zicem așa, pe interior. Și de aia ni se spune că trebuie să fii flexibil. Nu mai încerca să arăți ceea ce oricum nu-ți place nici ție, ce trăiești, da? Foarte interesant. Ok, hai să vedem ce spun cărțile de tarot. Vom face crucea celtică și le vom pune cărțile pe față să le vedem din prima clipă. Soare, luna, ascendent sau Venus în Gemeni, luna septembrie. Să vedem care este atmosfera generală a lunii septembrie. Patru de bâte. În mintea ta avem 6 de spade. În subconștient, roata norocului.
în trecut 4 de cupe, în viitor 5 de monede și concluzia 6 de cupe. La capătul cărților avem pași de monede. Energia ta este una de principiant. Principiant al acceptării că ești o persoană idealistă, o persoană care visează mult și face puțin. Tu încerci să treci de la o energie la alta în această lună septembrie. Încerci să fii concret. Încerci să ieși din bulă sau din bucla idealizării sau a idealismului, cu toate că nu îți place să te vezi ca o persoană cu capul în nori. Ai momente când ești o persoană cu capul în nori și tu ești conștient de lucrul ăsta. Și ce încerci să faci este să începi să faci niște pași mici în a concretiza lucruri în viața ta. A nu mai sta doar așa cu capul în nori. Este o energie foarte bună, doar că este o energie stângace. Toți pajii din cărțile tarot sunt energii de începători, nu au experiență în a face, da? Așadar, cumva stângaci vei începe să faci să faci câțiva pași înspre a arăta sau a deveni acea persoană serioasă care ce zice aia face. Da. Foarte interesant. Acum, situația se vede una stabilă, să zicem așa. Ori tu te simți în armonie cu tine în această lună, cu ceea ce tu vrei să faci. Pentru că aici avem niște pași concreți pe care vrei să-i faci. Dar încă te agăți din ce se vede de aceste aparențe false. În mintea ta este agitată, ceva te agită din punct de vedere mental, care ar putea să aibă legătură cu această, nu știu, stabilitate. Poate că tu, hai să zicem așa, tu îți dorești lucruri concrete, da? Ești pregătit pentru lucruri concrete, vrei să ai o certă stabilitate și armonie și să fii fericit, dar mintea ta este foarte, foarte agitată cu ceva din trecut, probabil. Cu ceva ce se tot repetă. În mintea ta se repetă aceeași poveste, același, nu știu, ceva care n-aș spune că e neapărat. Te învârți într-un cerc traumatic, îmi vine să spun. Nu e ceva benefic pentru tine, ceea ce tu ai în mintea ta. Ceea ce pe tine te agită de foarte mult timp și nu te lasă să concretezi și să ajungi să fii satisfăcut, domne, să fii și tu fericit, să pui și tu niște baze. Da? În trecut, 4 de cupe. 4 de cupe, o carte a capriciului. În contextul de față eu simt că este o energie de capriciu. Dacă tu, ce s-a întâmplat în viața ta și ce te agită încă, în prezent, în continuare, este probabil faptul că tu nu știai ce vrei. Erai capricios. Acum îmi place ce am în viața mea, acum nu mai îmi place. Acum vreau altceva, ce mi se oferă, iar nu-mi place. Deci aici e vorba despre, domne, nici căcă, da? A fost până acum în viața ta în trecut. Aici ce vedem e asta, cu toate că te costă foarte mult să recunoști faptul că ai stat așa într-o bulă de insatisfacție și de capricios. Da? Ei bine, pe viitor ce vedem, pentru că mintea ta nu are pace, nu are pace cu o situație repetitivă, care poate avea legătură, cum am spus, cu această naturalețe de capriciu sau de capricios, naturalețe, nu știu dacă e corect, dar în fine, cred că mă înțelegeți, ne arată că pe următoarele 3 luni de zile te vei simți sleit de energie, nu vei fi golit, nu vei avea
cumva așa, e ca și cum vei fi apatic, atenție. Apatie poate să fie și în 4 de cupe, dar apatia din 4 de cupe este o apatie a insatisfacției, ca și cum, băi, nimic nu mă împlinește, nimic nu mă umple. Și pe viitor vedem goliciunea care pe tine te face să crezi că e mult mai bine să fii singur decât să fii abandonat. Nu știu dacă tu vei lua vreo decizie să fii singur în următoarele 3 luni de zile. Sau consecințele a ceea ce vom vedea în continuare când vom clarifica, consecințele acestor aparențe false de că tu ești bine singur, că îți place așa cum e. Totul e o minciună aici, da? Tu nu ești ok. Nu-ți place ce ai în viața ta, indiferent cât de mult susții tu, sus și tare acest lucru. Nu. Concluzia este un 6 de cupe, 6 de cupe. Vorbim din nou de trecut aici. Unde te vei întoarce în trecut? Aici tu ai o nostalgie. Tu îți dorești ceva ce probabil ai avut în trecut și prin prisma acestei false aparențe pe care o afișezi, că ești bine în viața ta, ori prin faptul că tu ești un idealist și ți-e greu să recunoști, sau un visător, ai o imaginație extraordinar de bogată, Geamănul este cea mai imaginativă zodie. Bine, peștii sunt, hai să spunem așa, diferiți, pentru că ei pot fi oricine, peștii, da? Pe când Geamănul este un copil foarte imaginativ. Și tu, având această imaginație foarte bogată și construindu-ți un ideal pe care vrei să-l trăiești, la care n-ai ajuns, și dacă cineva se apropie de acel ideal, nici așa nu te satisface, pentru că tu tot timpul visezi la altceva și la altcineva și la altcumva și alegi să lași imaginea asta falsă că nu, eu sunt mai bine singur decât așa, bla bla bla. Tu în sufletul tău ți-e dor de ceva. Ți-e dor de stabilitate, de armonie, de fericire. Da. Mie vine să spun că tu te lași tras înapoi, îmi vine să zic. Pentru că aici, între mintea ta conștientă, agitată, ceva din trecut te agită, și mintea ta subconștientă, cu roata în care te învârți, mie îmi spune că tu te tragi înapoi singur. Cu cât încerci, din punct de vedere mental conștient, să ajungi la liman, la liniște, la stabilitate, la fericire, la pace, la așa, cu atât mai mult subconștientul tău vine și îți spune: a, nu, că uite în trecut, uite nu știu ce, mi-e dor de nu știu ce perioadă, vreau să retrăiesc acel trecut. Totul te duce, adică totul nu, tu, mintea ta subconștientă te duce, te trage înapoi. Eu asta simt. De-aia eu aici am simțit de la început, de la bun început am simțit că tu vrei să lași niște aparențe de sunt super ok cu mine, nu am nevoie de nimeni, bla bla bla, dar nu e așa. Că ți este foarte greu aici să recunoști povestea, asta nu e treaba mea, da? Nu e treaba mea. Fiecare trebuie să ne asumăm ce simțim de fapt înăuntru nostru. Hai să vedem ce e cu 4 de băte, care e situația asta aici, pentru că se vede armonioasă, uite, stabil, echilibru, vedem aici. Mie îmi lasă impresia că, uite, 7 de spade, poftim. Deci nu mai am ce să mai zic. Încheie etalarea aici, dragii mei gemeni. Sunteți proprii sabotori ai vieții voastre, ai liniștii voastre sufletești,
a armoniei din viața voastră, a echilibrului din viața voastră. Îmi pare rău să spun acest lucru. Uite, masca, avem falsele aparențe și cumva sabotorul, da? Care te trage înapoi. Pentru că situația se arată în viața voastră în luna septembrie, situația se arată stabilă, echilibrată, frumoasă, cu râsete, cu armonie, cu fericire și dintr-o dată vii tu și dai cu buta în baltă și strici treaba aici la ce vrea universul ăsta să îți dea. Foarte interesant. Hai să trecem mai departe. În mintea ta avem 6 de spade. Ce cu 6 de spade? Ce te agită? Regina de monede și pajul de bâte. Unii dintre voi sunteți agitați. Da, aici vorbim pentru unii dintre voi, vorbim despre poate o prietenie între tine și o persoană foarte grijulie față de tine. Mie îmi lasă impresia că te irită grija acestei persoane. Poate fi partenerul de viață pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi copilul vostru, da? Pentru că avem mama și copilul. Ce pe tine te trage înapoi și când tu în sfârșit ajungi, da? Dacă tu ești aici părinte singur, mamă sau tată, mi-e indiferent. Și aici vorbim despre o situație cu copiii. Vorbim așa, aparențele astea false pe care tu le afișezi față de restul lumii sau față de copilul tău inclusiv, este de faptul că tu ești ok, că ești singură, ca mamă, ca părinte, ca tată, da? Lasă, mamă, că nu trebuie să vii la mine mereu, lasă, mamă, că nu trebuie să mă suni mereu, lasă, mamă, că nu știu, bla bla. Ce spui tu acolo, da? Tu lași impresia, copilul tău este sigur că tu ești ok singur, dar tu nu ești ok. Și atunci ce-ar fi să începi să nu te mai sabotezi? Ce-am făcut cu... Am pierdut o carte. A, nu, e aici apădos. Nu mai a fugit ăsta. Fugitivul a fugit de aici, de pe masă. Ce-ar fi că atunci când situația ta este una armonioasă, ești ok cu copilul sau cu, nu știu, uite, vine în vizită, de ce să zici, nu îți mai face mamă griji pentru mine, că aici e sabotorul din tine, da? Stai liniștiți, nu mai veniți cu mâncare la mine sau cu ce știu eu, da? Nu vă mai bateți capul pentru mine, că eu sunt bătrân acum, nu mai trebuie să stați, să mă sunați sau să veniți să mă vizitați atât de mult. Lasă oamenii să vină dacă vor să vină. Pentru că aici este vorba despre tine, este vorba despre faptul că în mintea ta te agită rolul de părinte și rolul, hai să zicem așa, copilului din viața ta. Avem aceste două persoane în spate. Ori voi ați avut anumite divergențe în trecut sau poate ai fost supraprotector tu ca părinte și îți este foarte greu aici să depășești momentul că copilul nu mai este acasă cu tine, da? Și s-a dus și el și și-a făcut viața lui, da? Îți este greu să accepti acest aspect și încerci să lași aparența asta de, da, eu sunt bine, mamă, stai liniștit. De ce? Fii flexibil, dar recunoaște și tu și spune, da, mamă, uite, mi-e dor de tine, nu știu, hai să te mai văd, hai să, uite, mi-e greu că nu mai ești în casă cu mine, da? De ce să te minți sau să-l minți și pe celălalt? Pentru că aici agitația pentru unii dintre voi este asta. Când copilul vostru vrea să vină și să vă aducă ceva sau să vă sune mai des, voi ziceți, nu, stai liniștit, nu știu ce, dar în mintea ta tu ești, da. Acum, dacă nu e vorba despre asta, e vorba pentru alții dintre voi, poate fi situația agitată între tine și partenerul de viață. Poate ceea ce te consumă este că este diferență de vârstă între voi
Sau, dacă nu e vorba despre diferență de vârstă între voi, este vorba despre diferențe foarte mari. Unul dintre voi este unul cu capul pe umeri și vrea să construiască ceva și celălalt este așa flușturatic, este fliu-fliu, nu știe ce vrea, e hi-hi-ha-ha, cum îi zic eu, da? Diferențele sunt foarte mari între voi și asta, da, într-adevăr, ne arată că nu este o relație ușoară, îmi vine să spun. Este destul de agitat. Are un trecut această relație. Un trecut repetitiv. Ceva s-a tot repetat. Poate unii dintre voi v-ați tot despărțit în păcat și așa mai departe. Cu copilul la fel. Poate v-ați certat. Copilul poate a fugit de acasă. Dacă tu ai fost supraprotector. Poate a plecat imediat cum a făcut 18 ani ca să scape de tine. Că erai ca o cață toată ziua, să îi dai să mănânce cu lingurița. Da, deci aici sunt anumite aspecte care eu simt să le transmit, dragii mei, și povestioara este că este. Da? Aveți un trecut. Voi. Hai să vedem ce-i cu roata norocului. Ia uite. Judecata din ce în ce mai și împărăteasa. Dragii mei, dacă între mintea ta conștientă și mintea ta inconștientă se dă acea luptă și tu te tragi înapoi înspre trecut, cum am spus la început, înspre comportamente sau dorințe sau doruri, da, din trecutul tău, aici vedem că tu în subconștient, sau hai să zicem așa, subconștientul tău nu e pregătit să-și schimbe viziunea. Subconștientul tău, pardon, nu este dispus să se trezească și să se renoveze. Mintea ta subconștientă, mă refer. Mintea ta subconștientă te ține în aceeași roată. Eu sunt persoana cea mai importantă din viața mea. Eu pot să fac schimbările care eu vreau să le fac în viața mea. Eu dacă vreau să port o mască, pot să port o mască. Eu dacă vreau să mint, mint. Dacă vreau să dacă am un interes, vreau să mi-l ating. Da, deci aici ce-ți spune mintea ta subconștient? De ce nu ești pregătit să te schimbi cu adevărat? Ca să ieși din roată și să nu mai trăiești probabil o viață falsă care oricum nu ți este benefică pentru că nu-ți convine și nu-ți place. Poți să-mi spui tu orice vrei. Da. Mintea ta subconștientă îmi vine să spun că are nevoie de o renovare totală. O renovare pozitivă. Și o renovare, îmi vine să spun, creativă, decentă. Trebuie să ajungi la o eleganță de gândire, îmi vine să spun. Nu știu de ce simt să transmit lucrurile astea. Dar în același timp generozitate, pentru că împărăteasa vine cu generozitate. Tu n-ai cum să fii egoist, indiferent că vorbim despre acea variantă cu părintele. Egoismul înseamnă că eu sunt capricios și că vreau ca copilul meu să facă cum zic eu, să vină să mă vadă, dar nu-i spun. Îi zic, nu mamă, nu veni. Da? Falsitate. Puteți să mă jurați, eu n-am niciun fel de problemă. Iar dacă vorbim despre relații, la fel. Ce nu vrei tu să renovezi la tine? Îți place să fii așa flușturatic, să furi inimi? Sau vrei într-adevăr ceva stabil? Trebuie să construiești acel ceva stabil. Da.
Pentru că poate prima impresie pe care tu o dai, cum aici avem false aparențe, prima impresie pe care tu o dai, păi eu sunt cel mai independent, eu n-am nevoie de nimeni, eu nu vreau să mă leg la cap cu nimeni, dar tu vrei de fapt. Dar în același timp nu vrei. Da, e foarte mare incoerență aici. Hai să vedem ce cu 4 de cupe. În trecut, 4 de cupe, 7 de monede și 8 de bâte, foarte interesant. În trecut am spus că am simțit aici să transmit că ai fost capricios, că nu te satisfăcea nimic din ceea ce primeai, din ceea ce aveai și așa mai departe. Și tu erai tot timpul în căutare și în așteptare în același timp. Da? Tu făceai o investiție. Aici investiția cu tine este că tu știi foarte bine să vorbești. Ai știut să spui ceea ce, domne, uite, nu-mi place, nu știu, nu sunt satisfăcut cu ceea ce am căutat până acum, vreau altceva. Și tu, da, erai foarte comunicativ și spuneai tuturor, uite, nu-mi place, am aia, dar nu-mi convine. Poate că unii dintre voi ați încercat să faceți anumite investiții, ați încercat să țintiți mai sus, ați crezut că e mai sus. Avem aici o acțiune de dorințe mai înalte pentru alții dintre voi. Dar chiar și așa, insatisfacția a persistat. Dragii mei, nu știu a cui este de fapt această povestioară. Hai să vedem în următoarele 3 luni 5 de monede, tot singurătate, avem tot goliciune. Ok, au sărit 3 cărți, hai să vedem, wow! Magicianul, As de cupe și Cavaler de cupe. Eu rămân în același context despre care am vorbit până acum. De ce? Dacă tu porți o mască sau vei purta o mască în luna septembrie, unde singur îți vei fura căciula, unde singur te vei trage în jos, unde singur te sabotezi pentru că tu de fapt vrei ceva, dar acel ceva nu e satisfăcător pentru tine. În următoarele 3 luni de zile te vedem la fel de gol și de nesatisfăcut cu ceea ce ai în viața ta. Ce observ aici este că comportamentul tău este unul de cuceritor și de magician care rupe inimi aici. Este parte din tine această energie. Tu ești magicianul din tarot, Mercur, tu ești. Tu poți să te deghizezi în orice lucru ca să te umpli din punct de vedere emoțional. Problema este că în momentul în care ne punem mască peste mască, peste mască, peste mască, pentru că magicianul are aici puterea să se folosească de toate elementele. Dar aici intenția, o vedem care este. Intenția este către a cuceri, către a mă împlini din punct de vedere emoțional, pentru că nu mă simt împlinit, mă simt golit de emoții și încerc aici să lucrez sau să fac eforturi cu magicianul să manifest iubire, să manifest, să mă deschid. Dar nu știu dacă ți iese, pentru că aici vedem în continuare goliciune. Nici o acțiune de a ta pe plan emoțional nu va avea un efect asupra împlinirii emoționale.
Și totul poate fi din cauza acestei incoerențe între mintea conștientă și mintea inconștientă, dragii mei. Sau gândirea conștientă și gândirea subconștientă care nu vrea, Domne, să se trezească și să se transforme. Da? Nu vrea să devină serioasă mintea ta. De aia spun că mintea ta este subconștientă, este idealistă. Vrei să recunoști sau nu, nu e treaba mea. Eu nu vreau să-ți scot ochii aici, că tu i-ai astupați. Nu vreau să-ți scot ochii. Să-ți scot ochii, mă refer nu să-ți reproșez, ci să te destup la ochi ca să vezi sau să recunoști mie. Nu, nu, nu. Aici e vorba despre tine. Tu să-ți recunoști. Ai potențial să începi să schimbi câte ceva, să faci altfel lucrurile. Dar din ce observ, nu vrei, pentru că tu ai niște doruri. Vreau să văd ce doruri ai. Ești petrecut. Tu ai ceva din trecutul tău ce vrei să retrăiești. Ia uite. 10 de cupe, foarte interesant. Și azi de băte. Unii dintre voi, probabil că aici, dacă sunteți singuri, voi ce vă doriți este să vă împăcați probabil cu fosta persoană din viața voastră. Voi ați fost fericiți. Ați fost fericiți cu o persoană, cu un fost partener din viața voastră. Și voi vreți să retrăiți din nou dar acel nucleu, nu vreți cu altcineva. Pentru că voi aveți pe altcineva aici în viața voastră, din ce se vede. Doar că, nu e ce trebuie pentru unii dintre voi. Ori diferențele astea dintre voi, ori diferențele de vârstă, ori distanțele pot fi, da, poate fi și asta. Dar aici e ceva ce, de-aia incoerența între mintea conștientă și mintea subconștientă. Tu vrei să te simți din nou acasă. Tu vrei să retrăiești ceea ce ai trăit cândva. Pasiune, armonie, iubire, familie unită. Îți e dor de toate lucrurile alea. Și simt aici că e vorba despre fosta persoană din viața ta, pentru că aici orice tu faci pe plan amoros în viața ta actuală, cu persoanele pe care le cunoști în viața ta, da? E foarte mult pentru cei singuri, din câte observ aceste talări, dragii mei, îmi pare rău. Dacă cei care aveți o relație găsiți vreun mesaj coerent pentru voi, e ok, dacă nu. Aici este vorba despre asta, oricât de multă magie încerci tu să faci și să te deghizezi în toate felurile, să te satisfacă persoanele cu care tu ai o relație, satisfacția este zero, pentru că dorința ta este către acea persoană din trecutul tău. Nu știu dacă cealaltă persoană s-a recăsătorit sau are o altă relație stabilă, dar tu, pentru tine, gândul tău e tot timpul acolo. Dacă nu e vorba că vrei neapărat să te împaci cu fosta persoană din viața ta, este sentimentul de acasă pe care tu l-ai trăit lângă acea persoană și care râvnești să-l trăiești din nou. Doar că nu ai găsit persoana cu care să vibrezi pe aceeași undă, îmi vine să spun. Și de aia, probabil că tu tot îți sabotezi în continuare construcția unei relații. Pentru că n-ai găsit încă persoana potrivită. Dar ca să ajungi să cunoști persoana potrivită sau să o găsești, tu ai nevoie neapărat să faci o mare renovare în mintea ta subconștientă. Nu pot spune altceva, dragii mei gemeni. Dacă vorbim de varianta cu mama sau cu părintele care se plânge că, adică zice că e bine, poartă masca, că e bine și nu știu ce, dar pe dinăuntru nu e bine deloc, dragii mei, și voi trebuie să faceți aici o trezire în care să vă dați seama că poate nici voi nu ați fost așa, n-ați fost decât posesivi cu copiii voștri, foarte, hai să zicem, nu știu, supraprotector, cum am zis mai devreme, în loc să fiți creativi, părinți creativi care să conștientizeze că copilul, dacă a crescut, Domne, trebuie să îi dau libertăți. Nu pot să-l țin încuiat în casă lângă mine, lângă fusta mea,
toată viața lui, da? La voi aici e posibil ca pe următoarele 3 luni de zile să încercați să faceți voi așa, nu știu, pe cerșetorul, da? Să vă plângeți, aoleu, că vă doare nu știu ce, că v-ați îmbolnăvit, e un fel de manipulare, atenție. Manipulare emoțională, nu mergeți pe acolo, dragii mei, lăsați-vă copiii în pace. Pe bune acum. Aveți 5 ani sau ce? Lăsați-vă copiii în pace, nu-i mai manipulați emoțional. Pentru că aici e vorba despre dorința ta, de fapt este, vezi, Doamne, ca copilul să se întoarcă acasă și dacă copilul e căsătorit, să vină cu, sau tu să te duci să stai cu ei acolo. Dar de ce? Ce-ți trebuie? Lasă-i în pace să fie fericiți, lasă-i, dacă te caută, acceptă că te caută. Nu mai zice, a, nu mamă, lasă, numai că sunt bine. Nu. Și nu mai manipula. Lasă-i în pace. Încearcă să rămâi, cum spui, învață să te bucuri pentru copilul tău dacă este fericit acolo unde este, dacă te sună și are intenții tot timpul să, nu știu, poate vrea să te ia în vacanțe, poate vrea să-ți facă multe lucruri care să te facă să te simți tu bine și tu vrei să-l tragi din nou și din nou și din nou mereu în trecut. Lasă-l că a crescut copilul tău. Dă-i voie să fie un adult. Pentru că aici e ca și cum vrei să-l ții să fie doar copil. Și încerci să faci tu aici niște manevre să-l manipulezi tot timpul din punct de vedere emoțional. Nu. Da, n-are cum să fie pentru multă lume, dar eu am simțit nevoia să transmit și aceste mesaje. Nu mai am altceva, dragii mei. Interesant, aș spune luna septembrie pentru voi. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!